Un ecosistem ce permite un influx divers de informație, în care literatura primară, spre exemplu opiniile sau studiile de caz, se intercalează cu cea filtrată, cum ar fi cercetările sau recenziile sistematice, care sunt câteva instrumente care ne ajută să navigăm puțin mai lucid. Iarăși, dacă vorbim despre ce este sau despre ce ar trebui să fie, lucrurile se văd diferit. Așa am început discuția, că avem un foarte mare atașament față de opiniile noastre legate de educație și de multe ori ele se bazează pe propria noastră experiență sau pe o experiență legată de, nu știu, băiatul vecinei care tocmai termina liceul și nu știu ce a făcut. Anecdotice. Sau, da, absolut anecdotice. Deci, dacă în alte domenii ținem destul de mult cont de părerea unui specialist, în România lucrul ăsta se vede mai puțin și mai ales în domeniul educației. E adevărat că nici nu prea avem foarte mulți specialiști în educație în sensul certificat, în sensul care chiar să facă cercetare în educație. În ultimii 30 de ani, practic, cred că cu aproape 80% numărul cercetătorilor în domeniul educațional s-a diminuat. Dar nu e mai puțin adevărat că avem această apetență foarte mare până a ne impune niște opinii și ne a generaliza pripit și de a arăta niște lucruri pe baze mai mult sau mai puțin problematice. În același sens, ne poți oferi, te rog, câteva exemple de mituri ce privesc educația? Da. Foarte mulți oameni, când îi întrebi despre problemele sistemului, dincolo de finanțare sau de profesori, folosesc această expresie, care a devenit așa un fel de metaforă pentru ce înseamnă miturile în educație. Programă stufoasă. Am avut nenumărate discuții cu cei care, că sunt jurnaliști, că sunt reprezentanți ai diferitelor asociații profesionale, părinți. Ați citit programul? La ce disciplină? La matematică. Ați citit programul? Da, uite, ăsta e manualul. Păi nu manualul, că manualul este pur și simplu la fel cum noi putem să citim un program și autorii de manual citesc programa și vin cu o resursă care ar trebui să fie principala resursă de sprijin a unui elev care învață matematica în anul respectiv. Deci, faptul că un manual ajunge să fie foarte complex, în sine nu e nicio problemă, pentru că, de fapt, el nu trebuie predat ca atar, că un profesor nu trebuie să predea după manual, ci pur și simplu trebuie să selecteze din manual ceea ce ajută și sprijină învățarea oricărui copil. Ori asta nu se înțelege în momentul de față, că dacă ai un profesor care predă pagină cu pagină un manual foarte complex, normal că mesajul care ajunge este că programa la disciplina X este stufoasă. Al doilea mit este ăsta, legat de informații. Pur și simplu, trecerea asta la competențe a însemnat renunțarea la foarte multe informații care erau în anii anteriori, dar care acum pur și simplu nu mai pot să fie, pentru că tu nu ai cum să exersezi ceva dacă tot timpul doar înveți lucruri noi, fără să ai și ocazia suficientă de a le vedea cum funcționează în practică. Și atunci, un astfel de mit este cel în care, practic, tot ceea ce facem noi în școală nu înseamnă altceva decât un volum imens și nesfârșit de date și de informații. Și schimbând un pic registru, m-aș mai duce la un alt mit, și anume acela că tot am vorbit de comparații, al sistemelor, hai să spunem, internaționale perfecte. Deci tot ce nu funcționează la noi, de fapt, funcționează, nu. Discutând cu reprezentanții ai tuturor, inclusiv ai sistemelor finlandeze, daneze,
japoneze. În toate sistemele există provocări de o natură sau de alta, unele mai accentuate, altele mai puțin, dar în niciun caz nu există sistem de educație perfect. Cred că suficient, nu? Sunt.